Salut România, salut român de pretutindeni. Băi, am fost un pic mai înainte, am făcut un info mai înainte că eram un pic nervos. Am văzut niște postări aiurea pe TikTok, cred că oameni de-a lui Adrian, că eu refuz lupta și așa mai departe. Eu nu refuz nicio luptă, eu mă bat exact oricând, oriunde și cu oricine, dar problema este că el s-a dus la RXF acolo, a făcut pozi cu bani, cu vrăjeală și așa mai departe, dar pe mine nu m-a contactat nimeni. Nu? Nu trebuia să fiu și eu sunat. Eu știu când se face un contract, se semnează de ambele părți. Așa e, nu? Șmecherește. Acum nu m-a contactat nimeni. Aștept și eu să mă contacteze ăștia de la RXF. Băi băieți, ăștia de la RXF care l-ați promovat pe Adrian Corduneanu în 2021, nu? Suntem în 2024 și nu mi-a dat răspunsul nici acum. Ați organizat gala atunci în 2021 cu vreun fraier să-i dea Adrian una și hata cu Adrian Bombardierul și când am acceptat eu lupta, n-ați mai dat, ați anulat gala. Pe ce faceți? Ori faceți lupte corecte, ori faceți mangleală pe net. Hai, dați-mi și mie răspunsul, sunați-mă și pe mine, întrebați-mă și pe mine, nu? Așa, vă că postați, că nu mă bat, că refuz lupta, vrăjeală de asta. Hai, contactați-mă.